Am instalat pe acoperișul acesta 12 panouri. Cel mai important lucru pe care l-am descoperit la montaj este că e bine să știți când ați montat acoperișul clasic unde sunt căpriorii, pentru că barele acestea metalice pe care se prind panourile se prind cu niște montanți care se înșurubează prin tablă în căpriori. În rest, montajul este relativ simplu, sunt niște bare care se prinde prin niște cârlige de acoperiș și pe barele acestea, cu aceste sisteme de prindere, se montează panourile. Ca timp de montare, din nou, dacă aveți toate componentele specializate și o echipă specializată, montajul acestor panouri a durat vreo 4 ore, panourile în sine și după aceea cablajul și conectarea lor la controller încă 2-3 ore, cu o echipă de 4-5 oameni. Bineînțeles, mult mai important decât montarea propriu-zisă fizică este legarea panourilor la cablurile electrice. Trebuie să o facă, din nou, persoane specializate. Sunt câte 4 panouri sunt legate în serie. Fiecare panou are 250 de W. Aici e partea de interior a unui sistem de producere a energiei pe bază de fotovoltaice. Ai nevoie de un spațiu destul de mare în camera tehnică ca să poți instala toate componentele. Ai partea de baterii. În caz de față avem 8 baterii montate cu ajutorul unui cadru metalic destul de solid, evident, având în vedere greutatea bateriilor. Bateriile sunt legate printr-un sistem de siguranță. Vedeți, firele acestea vin de sus de la fotovoltaice. Sunt curent continuu, voltaj foarte ridicat. Se leagă la controller, controllerul încarcă bateriile. Acesta este invertorul. Toate firele de acolo vor fi legate, evident, în panou electric și de acolo la invertor. Și în felul acesta, consumatorii din centru vor fi legați de sistemul de producere a energiei pe bază de fotovoltaice. Montajul este relativ repede, o echipă experimentată are nevoie de cam o zi ca să monteze sistemul și e bine să folosiți o echipă experimentată pentru că este foarte important cum se leagă toate componentele între ele și cum sunt conectate, astfel încât să funcționeze corect sistemul. Eu nu aș recomanda un do-it-yourself pentru un astfel de sistem, decât evident dacă sunteți electrician experimentat și atunci vă pricepeți la astfel de lucrări.